Coronavirus, Mici și Berea. Izolați pe Asta e coronavirus. Asta înseamnă carantină la băieți, ia uitați. Izolați la grătar, cu bere, mititei și voie bună. Bărbații cel puțin 10 la număr. Tellerman, în timp ce ascultă muzică la maximum și își bat joc de reguli. Petrecerea ilegală a fost transmisă live pe Facebook. Mai mult, indivizii și-au instigat spectatorii să le urmeze exemplul și să iasă din case. Duceți-vă și faceți-vă viața. Nu mai credeți voi de E joc politic, fraților! Vorbește Iohannis! Asta e o șmecherie, vă zic eu. Duceți-vă și faceți-vă Vorbește viața. Iohannis! Unii dintre ei chiar i-au luat în râs pe cei care stau în casă. Voi sunteți proști, mirați carantina voastră. Ce carantină, mă? Carantină voi. Mâncă var coronavirus. Nu ne mănâncă, frate, pe voi mănâncă, stați pe carantină, sunteți nebuni la cap. Ne bagă în casă ăștia degeaba, fraților. După mai multe pahare de alcool, petrecăreții au avut o revelație. Asta e antidotul la coronavirus. Distribuiri, fraților, să arătăm la lume că... Să-l rău. Trimiteți locație, măi. Să vină izoleta. Bravo, băieții. Distracția s-a încheiat brusc când un urmăritor i-a amenințat că o să cheme poliția. Ce treabă aveți, bă, cu noi, fraților? 900. E nesimțit, frate, cum să trimite poliție? Și nu sunt singurii care sfidează legea. În Brăila, un alt tânăr a transmis live tot pe Facebook cum își bate joc de un vecin luat cu izoleta. Să vină salvaria, să plecăm cu izoleta. Uitați-l, supărat acolo. De când aștepta să plece? Cu izoleta, e viața lui izoleta. Dacă stați pe live aici, trebuie să apară salvarea, o să-l vedeți pe fratele Stelicel cum merge cu izoleta. Îl duce ăștia în vacanță. Ia uzi. Polițiștii au deschis până acum 200 de dosare penale pentru zădărnicirea combaterii bolilor și au dat amenzi de 46 de milioane de lei. De la intrarea în vigoare a ordonanței militare, peste 33.000 de români au încălcat restricțiile de circulație.